noastră, cea care a apărut în 2011, și anume se referă la o confesiune a domnului profesor Grigore. Spune adesea că eu nu sunt niciodată mulțumit să dau o singură soluție unei probleme de matematică, ziceați dumneavoastră. Această obsesie a soluțiilor multiple o am până astăzi, mărturisiți dumneavoastră, și ea se exercită în toate domeniile vieții mele, explicând, poate, predestinarea mea pentru transdisciplinaritate. Rugămintea mea este dacă acesta este punctul zero aici pentru transdisciplinaritate, dacă am surprins foarte bine. Absolut. Și dacă doriți să rămânem puțin mai mult la punctul zero. Da, e foarte interesant. Ce vreau să spun prin asta? Aceste multiple posibilități. Și, într-adevăr, lucrurile au venit cu timpul, adică cu informare, cu cărți, cu o mulțime de gânduri, reflexii, cărți care eu le-am scris, cărți care le-am citit. Realitatea. Ce numim noi realitate? Ce este realitatea, vă întrebați? Chiar într-o carte de-a dumneavoastră. Întotdeauna noi decupăm realitatea în niște cadre, în niște sisteme de referințe, un punct de vedere filozofic, un punct de vedere științific, un punct de vedere literar, puțin importă. Întotdeauna în decupaj. Nu este realitate. Ce e fascinant în realitate este tocmai această multiplicitate imensă a posibilităților, care există acolo tot timpul, în natură, în necunoscut, în Dumnezeu, acolo este. Dar noi, cu mintea noastră, tăiem, castrăm realitatea. Deci, în sensul ăsta, această multiplicitate de posibilități e o șansă imensă pe care o avem de a ne redobândi cetățenia terestră, într-un anume sens, și cosmică. Adică să avem această demnitate a ființei umane care înțelege ce vede, înțelege ceea ce este realitate. De exemplu, poți fi un extraordinar fizician, poți fi un extraordinar matematician, dar nu vezi decât o mică parte din realitate. Nu poți spune asta este realitate. Deci trebuie un fel de înțelepciune colectivă, de vedere multiplă a acestei realități și acolo e într-adevăr, cum spuneți, punctul zero al unității, cunoașterii, deci al transdisciplinarității. Se fac foarte multe confuzii și eu am cunoscut personagii tot dialogând despre dumneavoastră între transdisciplinaritate, între multidisciplinaritate și interdisciplinaritate. Întrucât transdisciplinaritatea este cuvântul cheie al emisiunii noastre și nu doar atât, v-aș ruga, nu știu dacă e bine să dăm definiții, dar să limpezim puțin aceste concepte. Cel puțin să limpezim, vă rog. Mi se pare o întrebare foarte importantă de la bun început să nu fie confuzii. Adică să ne înțelegem de la început. Să ne înțelegem cu cei care ne privesc, vă rog. Deci, multidisciplinaritate înseamnă mai multe discipline împreună. Bun, asta au existat din totdeauna de la fondarea primelor universități. În Europa, de exemplu, secolul 13-14, la Sorbona, de exemplu, existau 7 discipline, 3+4, trivium și quadrivium, care erau toate explicate printr-o singură viziune, Biblia. Așa era multidisciplinar. Interdisciplinaritatea a apărut mult mai târziu, la începutul secolului 20. De ce? Au început să se multiplice dimensiunile disciplinelor, numărul de discipline. A început explozia, care a devenit vizibilă după al doilea război mondial și deci a fost nevoie de o regrupare a cunoașterii. Deci interdisciplinaritate înseamnă transfer de metode de la o disciplină în alta. De exemplu, ei metode din fizica nucleară, le aplici medicinei și obții metode de tratament ale cancerului. Asta este interdisciplinaritate, transfer de metode. Transdisciplinaritate e un cuvânt care a apărut în 1970 prin Jean Piaget, un mare psiholog și filozof elvețian, foarte cunoscut, care a simțit nevoia să descrie ce se întâmplă la frontierele disciplinelor, acolo unde cunoașterea fluctuează. Deci a fost o intuiție genială pe care Piaget a avut-o. Trans înseamnă, în două cuvinte, ceea ce traversează
diferitele discipline, ceea ce este între diferitele discipline, ceea ce este dincolo de orice disciplină. Ceea ce pune probleme este dincolo de. Ce poate fi dincolo de? Deci, dincolo de, și de acolo vine și teama față de acest cuvânt, transdisciplinaritate, ce este dincolo de? Dincolo de nu poate să fie Dumnezeu, că Dumnezeu nu poate să fie captat într-o disciplină. Nu poate să fie metafizica, pentru că metafizica e o disciplină printre altele. Nu poate să fie filozofia. Atunci ce este? E ființa umană. Ființa umană este dincolo de orice disciplină. În momentul în care cunoașterea a încercat să capteze ființa umană în formule, structuralismul, de exemplu, sau materialismul dialectic, a fost o catastrofă, nu s-a reușit. Ființa umană depășește, deci subiectul, să spunem, cu cuvinte puțin mai pretențioase. Subiectul și obiectul, ca să ajungem, pe plan filozofic, da. Deci o resuscitare a subiectului. Vom reveni, sigur, la acest concept deocamdată, că el a devenit o metodologie pentru dumneavoastră, ajungând și la un manifest, o să ne explicăm. Acum am înțeles, lecturând aceste volume pentru care, sincer, vă felicit și le-am citit, am și conspectat. Am văzut notele. Am conspectat, mi-a făcut o mare plăcere, vă mulțumesc. Revenind, am remarcat un lucru deosebit. V-ați apropiat cu mare respect față de precursorii transdisciplinarității, mă refer la ctitori, mă refer de asemenea la mentori și am lăsat în final un alt personaj de care am mai vorbit. Pe Lucian Blaga, Ion Barbu, Mircea Eliade, Eugen Ionescu, Emil Cioran, Ștefan Lupașcu, mai sunt, îi considerați ctitori. Suntem la confesiuni academice, este un leitmotiv. Dacă nu cer prea mult, s-ar putea să realizați pentru telespectatorii noștri nu microportrete, nanoportrete? Da. Da. În primul rând, noțiunea de ctitor, încă din prima mea carte. Vă aparține. Da, în prima mea carte, în Ion Barbu, Cosmologia jocului secund, în 1968, înainte de a pleca din țară, am spus, există un ternar constitutiv al culturii române, fundator. Și am vorbit de Eminescu, Blaga și Barbu. Deci, există un prim nivel al acestor ctitori, care sunt într-adevăr ctitori de cultură română. Și uitați-vă că după peste 40 de ani, peste 40 de ani după scrierea acestui volum, încă mai cred acest lucru. În sărbătorii de curând 50 de ani de la moartea lui Ion Barbu și am răspus acest lucru despre Blaga ca fiind dintre cei trei care au fundat și nu am avut contradictori violenți la această idee. Bun, pe alții i-am cunoscut personal, de exemplu, Lupașcu mi-a fost prieten și ca un nanoportret, cum spuneți, Lupașcu era, plecat din țară, s-a născut în 1900, plecat în 1911, ajuns acolo, a scris toată opera în franceză, filozof de francez, și era ca un copil, adică inocent. El nu putea concepe răul. De altfel nu putea concepe nici măcar moarte. El spunea, conform filozofiei mele, moartea nu există. Bun, asta e o altă discuție, dar ca un nanoportret. Pe Cioran l-am cunoscut foarte bine. Dar nu l-ați vizitat prea des, am înțeles. Nu, Lupașcu îl vizitam foarte des. Da, pe Cioran. Cioran l-am evitat puțin, drept să spun. Da? Da. Aveam posibilitatea ușor de tot să-l frecventez. L-am cunoscut prin Ștefan Lupașcu și el a un om extrem de deschis. Puteam să-l văd când doream. Dar eu l-am invitat că mi se părea că nu era din orizontul meu filozofic și spiritual prea nihilist pentru mine. Acum regret, după moartea lui, că nu l-am frecventat. Dar era, cum să spun, eu numesc cârcotaș, un cârcotaș al lui Dumnezeu. În ce sens? El pare ca un nihilist, pare ca o gândire anarhică, dar e contra lui Dumnezeu într-un anume sens. Dar e un mistic,
este într-adevăr un gnostic mai degrabă, în care se supără pe Dumnezeu că nu-i se arată lui. Dădea impresia asta. Dar un om extrem de vesel, extrem de deschis. Eliade a fost într-adevăr un ctitor. Vorbind despre transdisciplinaritate, trebuie să spun că era presimțit a fi membru fondator al organizației care am fundat-o în 1987 în Franța, Centrul Internațional de Cercetări și Studii Transdisciplinare, care a murit puțin înainte. De asta nu e membru fondator, dar el a inventat o noțiune care se numește transhistorie, care se împlin în transdisciplinaritate. Era un om grăbit de, cu obsesia timpului. El venea și citea des la cenaclu care îl aveam la Paris și care era obsedat că nu își va termina opera. Asta este amintirea care rămâne despre el. Am o întrebare personală. Suntem în anul Caragiale. Spuneți-mi, ați pomenit de Eminescu. Între Caragiale și transdisciplinaritate a existat o legătură? Este o întrebare curioasă. Da, asta este foarte interesant ce se întâmplă, pentru că prietenul meu și criticul român foarte important, Mircea Tomuș, de la Sibiu, care toată lumea a trebuit să-l cunoască, a scris acum vreo 2 ani o carte despre o analiză transdisciplinară a operei lui Caragiale. E fabuloasă cartea, pentru că descifrează în opera lui Caragiale diversele niveluri de realitate, de la cel mai simplu până la cel mai complex, a spune chiar metafizic și tulburător. Deci o carte extraordinară pe care o recomand tuturor să o citească, Mircea Tomuș, și, din păcate, criticii nu au reacționat, era prea nouă ideea. Aș vrea să rămânem la 2 mentori ai dumneavoastră, mă refer la Ion Grigore, la profesorul Ion Grigore, la academicianul Alexandru Rosetti, pe care aș vrea de asemenea să-i evocăm, nu înainte însă de a vă face o surpriză. Aș vrea să intrăm împreună în holul liceului Caragiale. În holul colegiului, o lapidă de marmură menționează numele foștilor elevi ploieșteni deveniți membri ai Academiei Române. Sunt 37. 3 dintre ei, Andrei Rădulescu, Mihai Drăgănescu și Eugen Simion, au fost aleși să prezideze înaltul for al culturii și științei românești. Asta spune ceva despre calitatea învățământului local. Și dacă mai adăugăm că 23 din cei 37 au fost emulii liceului Sfinții Petru și Pavel, înțelegem mai bine că marele oraș prahovean își menține viu izvorul elitelor. Toți au trecut prin Biblioteca Nicolae Iorga, instituție enciclopedică, stăpână în Palatul Culturii peste sute de mii de volume, ceea ce o face să fie deosebit de frecventată, mai ales în perioada examenelor de titularizare și de grad susținute de cadrele didactice ale orașului. Frumoasă surpriză, mulțumesc! O nostalgie, meritați această nostalgie. Ce vă spun ultimile 2 nume? Mă refer la Ioan Tomescu, Basarab Nicolescu, care sunt adunate pe această placă de marmură. Mare bucurie, suntem prieteni și am fost colegi de generație, deci e o mare bucurie și cu Eugen Simion, bineînțeles, cu care sunt foarte buni prieteni. Mă bucur asta, apropo de permanentul miracol al prieteniei. Domnul academician, intrând în liceu, nu putem să nu ne amintim de profesorul Ion Grigore,